Salutare, prieteni! Cum sunteți? Ce mai faceți? Eu am mai reușit să fac rost de puțin timp ca să mai filmez și aș vrea ca în acest videoclip să încerc să includ restul părții care a rămas, pentru că oricum este pentru o vârstă mai mare, deja 6-12 ani, și n-aș avea să dau vreun exemplu de la mine, din familia mea, pentru că nu am copii încă așa mari și aș vrea să precizez așa mai scurt și la subiect ideile pe care le-am găsit importante, ideile pe care mi le-am notat și cele care cred că nu au mai fost auzite sau mi s-au părut foarte, foarte interesante. Pentru început, aș vrea să vorbim despre citit. Mie personal îmi place foarte mult să citesc și am moștenit această plăcere de la mama mea. Ea de mică pur și simplu îmi punea multe cărți la dispoziție, m-a încurajat să merg la bibliotecă, mă asculta când citeam vreo carte și mă asculta să vadă ce am înțeles sau dacă mi s-a părut ceva interesant și practic a fost întreținută această plăcere de ea și am zis că așa aș vrea să fac și eu cu copiii mei și bineînțeles de când s-au născut, aproape când s-au născut, am început să le cumpăr cărți și să le citesc cât mai mult și mă bucur foarte mult faptul că băiatul cel mare și cel mic le place amândurora să citească, să se uite în cărți, să le citesc eu, să se uite peste imagini și atunci când eu dorm sau îl alăptez pe unul, celălalt merge și se uită în cărți și deocamdată simt că nu am dat greș la capitolul acesta. Nu vreau să spun că prin asta sunt în măsură să vă dau sfaturi. Copiii trebuie să înțeleagă și să vadă în cititul cărților o plăcere, nu o întrecere, de exemplu, nu să comparăm copiii, care copil citește mai mult sau care copil folosește mai des cărțile. Acest lucru nu este ok, pentru că nici comparația nu este utilă în creșterea copiilor și m-aș bucura să nu o abordăm. Cititul trebuie văzut, exemplu, de la părinte, deci degeaba le-am zice noi copilor sau le-am cumpărat cărți și le-am zice hai să citim sau trebuie să citești, dacă noi nu citim deloc, nici măcar un articol, un ziar, nu știu, cărțile lor măcar. Deci, clar, trebuie să fim un exemplu pentru ei. Ce aș vrea să precizez este faptul că nu trebuie niciodată recompensat exagerat vreun lucru pe care copilul îl face. Adică dacă citește o carte, primește o ciocolată, sau dacă citește un fragment sau 2 cărți, primește 10 bomboane. Oricum nu sunt de acord și nu există rezultate bune în răsplătirea, în mituirea copiilor cu așa ceva, așa că să nu deranjăm această plăcere a cărților prin mituirea cu dulciuri. Ar fi mare păcat. Dacă îl învățăm pe copil să ia note bune sau să ducă vasele la spălat sau să-și facă curat în cameră doar ca să primească ceva la final, doar ca să fie răsplătit, atunci noi prin aceasta nu îl învățăm ce înseamnă responsabilitatea. Copilul trebuie lăsat să înțeleagă că anumite lucruri îi aparțin lui, că anumite lucruri trebuie el să le facă și noi nu trebuie să ne amestecăm. Este treaba lui, noi îl atenționăm sau îi spunem sau îl înștiințăm, facem o observație, dar nu putem să facem toate lucrurile în locul lui. Dacă am observat că copilul nostru a învățat ceva, trebuie să lăsăm să punem în practică. Dacă observăm că a învățat să taie o banană, putem să lăsăm să taie o portocală data viitoare sau să taie un măr sau să taie un kiwi. Trebuie cât mai mult lăsat ca să experimenteze, să încerce să pună cât mai mult în practică ceea ce vede. Dacă vedem că știe să taie iarba din curtea noastră, putem să-l lăsăm, să-l încurajăm chiar să taie iarba din curtea vecinului, bineînțeles, întrebându-l. Și în felul acesta facem foarte multe lucruri, avem încredere în copil, îl încurajăm să-și câștige un ban cinstit și apreciem munca pe care el o face, efortul pe care el îl face.
Apoi era încă într-un capitol vorba despre televizor, despre laptop, despre jocurile care sunt pe calculator. Eu nu știu, acele jocuri în care trebuie omorâți oameni, în care copiii se distrează omorând oameni și fac din asta, adică găsesc în asta o plăcere. Scrie și aici în carte că nu este folositor în niciun caz copilului. Nu, acest lucru nu mi se pare că l-ar relaxa. Un copil, cât de mic sau cât de mare este el, nu trebuie să înțeleagă prin joc, pentru că el automat, atunci când facem ceva, un lucru care ne place, transpunem automat în joc cu toată ființa noastră, cu toate gândurile noastre și atunci ei înțeleg că ca să poată trăi, ei trebuie să omoare. Și acest lucru în subconștient lucrează și asta vor înțelege că trebuie să facă și în viața de zi cu zi. Prin acest fapt, el stă față în față cu moartea, putem să spunem așa, și moartea, adică bătaia ca să supraviețuiești, devine un lucru banal. Nu mai înțeleg seriozitatea, nu mai înțeleg faptul că este foarte periculos să faci așa ceva. În plus, face abstracție de orice valoare morală, ceea ce, din punctul meu de vedere, faptul că copiii nu ar avea cum să se joace astfel de jocuri sau nu ar avea cum să aibă acces la așa ceva dacă părinții nu le-ar pune în cameră televizorul sau calculatorul, dacă părinții nu le-ar cumpăra telefon până când nu hotărăsc ei că este suficient de matur și suficient de responsabil copilul și cel mai important, copiii nu ar avea de unde să le placă aceste lucruri, să vor să încerce astfel de lucruri, dacă părinții la rândul lor nu ar petrece nici ei așa mult timp pe telefon și sta mai mult cu copiii, fie că povestesc, fie că ies la plimbare în parc, fie că se joacă. Deci dacă ar fi mai mult interes din partea părinților, nu vreau să spun lucrul acesta ca fiind o acuzație pentru părinții care își las copiii la televizor. Nu, este absolut alegerea voastră. Eu doar vreau să precizez anumite lucruri care poate nu ne dăm seama de ele, care poate nu ne trec prin cap, la care poate nu ne-am gândit la consecințele lor sau la unele consecințe. Poate unele consecințe ne-au scăpat și poate le găsiți aici. Un alt lucru important, atunci când ne suntem înconjurați de tehnologie, calculator, telefon, televizor, nu mai avem timp să vorbim unii cu alții și comunicarea este super utilă. Comunicarea este foarte importantă ca să descoperim emoțiile, ca să descoperim ce i s-a întâmplat copilului sau nu numai ca să descoperim ceva, ci ca să ne descoperim, ca să ne putem observa mai bine copilul și pe cei din jurul nostru. Apoi, într-o altă parte, s-a vorbit despre faptul că uneori majoritatea copiilor vor lovi în părinți sau vor ataca părinții spunându-le anumite fraze precum unchiul are mașină mai bună ca și noi sau prietenul meu are casă mai frumoasă ca și noi. Tată, noi avem un apartament așa urât, apartamentul nostru este mic, apartamentul colegului meu este mare, este frumos aranjat. Un copil spune toate aceste lucruri pentru a ne diminua nouă autoritatea ca el să se simtă mai puternic, mai presus de noi. Și ar fi bine să nu ne lăsăm atacați sau să ne supărăm pentru că copilul a spus lucrul acesta sau să ne considerăm inutili sau incapabili sau săraci sau și pur și simplu prin asta să ne doboare. Nu, copilul face lucrul acesta ca el să se simtă mai puternic și pe noi să vadă că ne lăsăm așa capul jos, nu am lucrat suficient, nu am adus suficient bani în casă, dar să ne gândim de 2 ori și să ținem capul sus și să îi spunem copilului că noi facem tot ce ne stă în putință, că ne dăm tot interesul, că mergem la muncă în fiecare zi și ne străduim ca totul să fie bine pentru familia noastră. Numai că fiecare familie este diferită și acest lucru este absolut normal. Așa că rămâneți lucizi și nu vă speriați de astfel de afirmații. Nu vă simțiți vizați personal și nu vă arătați vulnerabili, răniți. Căci astfel copilul s-ar teme ca pe viitor să vă mai spună ceva,
să nu vă rănească din nou. Și astfel se pierde încrederea pe care ei o au în noi ca și părinți. Un copil care își atacă părinții, el de fapt se străduiește să crească, se străduiește să pară și să fie mai mare. Așa că hai să îmbrăcăm o armură ușoară și să nu atacăm, să nu răspundem înapoi cu aceeași monedă. Încă un lucru important pe care cred că l-am mai spus în videoul anterior este faptul că atunci când copiii reușesc să facă un lucru, ei trebuie apreciați pentru efortul pe care l-au depus și niciodată pentru reușită. De exemplu, nu vom spune că unui copil care a reușit să desfacă banana singur, bravo, ai reușit să desfaci banana. Nu, pentru că nu o să reușească de fiecare dată. Uneori va ieși, uneori nu. Și atunci ar fi indicat să-l apreciem pentru efortul pe care l-a depus. Wow, uite, văd că te-ai străduit să desfaci banana. Wow, văd că ai reușit să strângi jucăriile. Și te-ai străduit. Te-ai străduit să strângi jucăriile. Văd că ai reușit să speli vasele și apreciez că te-ai străduit. Acesta este un mod de a aprecia copiii și subtil de a-i încuraja. Apoi, referitor la copiii mai mari care merg să facă vreun sport sau să facă ceva ce le place în timpul liber, niciodată nu ar trebui să îi împingem noi de la spate încotro să meargă. Sau, de exemplu, dacă soțului meu îi place fotbalul, el nu ar trebui să îl ducă, de exemplu, pe asa el la fotbal dacă nu vede nicio înclinație a lui spre fotbal. Sau dacă asta el o să zică că nu vrea să meargă la fotbal, atunci bineînțeles că nu trebuie obligat. Dacă nouă, atunci când am fost copii, nu ni s-au îndeplinit toate visele, nu am putut să obținem ceea ce vroiam, nu trebuie să transpunem lucrurile acestea la copiii noștri. Dacă noi n-am reușit să mergem la balet, nu trebuie să obligăm copilul nostru să meargă el la balet doar pentru că noi nu am reușit și credem noi pe undeva că lui chiar i-ar plăcea și ar fi de folos. Acest lucru este greșit. Este greșit, dar dorința părintelui este una bună. Nu aș vrea să ne simțim atacați. Ceea ce vrea părintele și orice părinte ce vrea pentru copilul lui este numai bine. Nu am întâlnit un părinte care să dorească răul copilului, doar că trebuie să observăm copilul mai îndeaproape și să fim foarte atenți la ce îi face lui plăcere. Atunci când vrem să-l ducem la un sport, ne întrebăm de 2 ori înainte dacă vrem să-l ducem pentru că ne place nouă sportul acela sau că vrem să-l ducem pentru că nu am reușit noi să mergem pentru că au fost alte motive, sau îl ducem pentru că vrea el și cere el. Dacă îl împingem de la spate să facă un anumit hobby pe care ni-l place nouă, riscăm ca el să continue și să facă acel hobby doar de dragul nostru. De aici depinde cât de temeinic își creează el fundamentul pe care va construi și tot de aici va veni și pofta de viață. Pentru că dacă de mic se va simți presat să facă lucruri care să fie pe plac doar părinților, doar mamei sau doar tatălui, atunci nu o să facă nimic cu plăcere, nu o să privească înspre niciun lucru cu plăcere, ci va considera că totul este așa ca o povară. Și bineînțeles că și nouă ne-ar pieri cheful de viață în felul acesta. În ultimul capitol s-a vorbit despre copii puțin mai mari, despre adolescenți chiar. Și era vorba că de multe ori, de cele mai multe ori, sau în anumite situații, adolescenții ne înfruntă nu fizic, ci prin cuvinte care ne lovesc, prin cuvinte care ne rănesc. Și de multe ori părinții se simt răniți, asta este clar, și încep să se gândească că nu au făcut suficient pentru copilul lor, că nu și-au dat suficient interesul, în fine, se învinuiesc pe ei. Și nu se gândesc niciodată la faptul că adolescentul sau copilul mai mare face aceste lucruri, de fapt, ca să împingă această limită și să găsească după această limită siguranța în părinte. Este foarte important cum abordăm anumite situații, cum ne comportăm după, cum înțelegem
Cum vorbim cu adolescenții este super important. Nu am experiență deloc, așa că nu știu ce să spun. Nu știu cu ce alte vorbe să vă încurajez, ci doar ce am citit și zice foarte clar, scrie foarte clar că atunci când ne adresează adolescenții vorbe urâte, nu zic că trebuie să acceptăm lucrul acesta și să le permitem să vorbească urât. Nu. Bineînțeles că putem să punem o limită, să punem o limită. Ci mă refer că ei nu vor neapărat să ne atace pe noi, cât vor să simtă siguranța, calmul, chiar dacă ei strigă la noi sau ne fac, eu nu știu, într-un fel sau altul. Ei trebuie și ar fi bine să vadă noi acel calm și siguranță că noi suntem acolo oricum s-ar comporta ei, pentru că orice ar face copilul nostru rămâne al nostru. Atunci când ne critică, de fapt ei încearcă să se detașeze de noi și atunci când spun că ne detestă, ei de fapt vor să spună că ne iubesc foarte mult chiar. Niciodată nu trebuie să facem eforturi supraomenești pentru mofturile lui. Dacă, de exemplu, vrea un Mini Cooper, nu trebuie să vindem mașina noastră ca să-i luăm lui Mini Cooper doar ca să se simtă important sau ca să se simtă bine sau chiar dacă o să ne zică mamă, dacă mă iubește mie Mini Cooper, nu, asta nu, clar nu. E foarte important să rămânem în orice vreme lângă ei, chiar dacă fac prostii, fie că sunt dărâmați, fie că au greșit, trebuie să fim acolo lângă ei și să avem tot timpul o vorbă bună pentru ei și o privire caldă. Atunci când apare o anumită luptă, de fapt, adolescentul luptă pentru independență, mai mult decât luptă pentru ceea ce vrea. De exemplu, dacă vrea un telefon iPhone X, el de fapt și încearcă să-și convingă părinții pentru acel telefon. El de fapt luptă ca să-și convingă părintele ca să se simtă el important și mai puternic, nu neapărat pentru acel telefon. Deci să ne gândim de două ori, să ne gândim bine înainte și să analizăm orice lucru. Luați o foaie, luați un pix și notați fiecare lucru. Și încă ceva foarte important, nu trebuie niciodată să ne temem de un conflict pe care îl putem avea cu adolescentul nostru. Înfruntarea, să știți că nu ne obligă să ne înfuriem. Nu țipând la copil îl vom determina să ne asculte. Nu țipând la copil îl vom determina să facă ceea ce vrem noi, ci prin ascultare și prin comunicare cu el. Foarte important atunci când într-o familie sunt doi adolescenți, doi copii sau chiar mai mulți, este foarte, foarte important să evităm capcana rivalității. Despre aceasta am să vorbesc într-un alt videoclip separat. Ca încheiere a acestei cărți, haideți să încercăm să fim mult mai calmi pentru copiii noștri, fie că sunt mici, fie că sunt adolescenți, și să-i tratăm cu respect, pentru că și ei sunt ființe ca și noi, sunt copii pe care ne-a dat Dumnezeu, pe care noi ne-am dorit și atunci hai să punem osul la treabă și să fim mai buni pentru copiii noștri, să fim exemplu pentru ei, ca să nu ca să ne lăudăm într-un sens rău cu ei, ci ca să putem să fim mândri de ei, să putem fi mândri că ne-am străduit și am făcut tot ce ne stă în putință. Aceasta a fost cartea Părinți de nota 10. Sper că vi s-a părut interesantă. A fost puțin ciudată, pentru că tot timpul s-au reluat anumite idei, dar în mare mi-a plăcut. Am luat și eu niște idei foarte importante. Le-am notat, le-am însemnat chiar cu roșu. Și acum nu mai rămâne decât să le punem în practică. Vă urez o săptămână frumoasă și ne auzim curând. Pa, pa!